Da, sunt membru Gender Doc și apăr drepturile omului în general, dar și al minorităților sexuale pentru că sunt cele mai hărțuite și persecutate. Da, pentru cei care vor vedea acest video, explică-te rog, de ce în Moldova este loc pentru minorități sexuale și nu e loc pentru comuniști? Suntem un stat de drept și este loc pentru toată lumea. Și pentru cei cu convingeri politice comuniste și pentru cei de orientare sexuală netradițională. Deci este loc pentru toată lumea și n-am zis că nu este loc pentru comuniști. Bine, dar scandați lozinci, jos comuniști. Eu n-am scandat așa lozinci, dar cred că cei care au făcut crime în numele ideilor comuniste ar trebui să stea la pușcărie sau cel puțin să fie ilustrați, să nu ajungă în funcții decizionale politice. Asta și este motivul pentru care comunismul ca curent politic este discriminat totalmente. Nu cred că e discriminat. Comunismul ca curent politic e a doua sau a treia formațiune din Parlament. La fel de bine reprezentată ca și liberalii, ca și democrații, ca și socialiștii. Dacă îi punem pe socialiști și comuniști alături, e chiar cea mai bine votată idee politică. Nu, de fapt am în vedere ideea că nu se ia în vedere electoratul comunist și socialist. Deci se vorbește mai mult în media doar de parcurs european, de democrație, de valori liberale. Pentru că nu se iau în seamă anumite. Pentru că majoritatea populației vrea Europa, crede în Europa, a fost în Europa și a văzut acolo stabilitate și nu mai crede în ideile conservatoare comuniste. Comunismul în Republica Moldova s-a compromis, e de mirare că încă 20% mai votează pentru un partid cu așa nume. De fapt sunt peste 50%. În 2001 au votat peste 50% pentru Partidul Comuniștilor, dar acum... Ultimul scrutin, dacă calculăm și partidele, procentul extraparlamentar, iese peste 50%. De ce să-l pui pe Renatul Satăi, populistul, pe Igor Dodon, socialistul, să-l pui împreună cu comuniștii? Ca și cum ai amestecat borșul cu chiroanele. Aceeași familie, dar sunt membri diferiți. Eu am calculat doar cei care au participat la alegeri. Deci Renatul Satăi, Patria, a fost exclus din campania electorală. Și deci care e ideea? Ideea că peste 50% din populația Moldovei, la ultimul scrutin, și-au dat votul pentru partidele de stânga, nu și pentru dreapta. De ce? Ce-i stânga în Republica Moldova? La noi stânga și dreapta sunt amestecate și încurcate și cu picioarele în sus. Stânga în Occident, în Europa, apără drepturile omului, drepturile individului, dar la noi stânga e habotnică, pravoslavnică, prorusă, șovină. Stânga de la noi e mai naționalistă pentru Rusia decât partidele de dreapta, popular creștin-democrat sau care alte conservatoare mai avem în Moldova. Bine, deci stânga noastră nu e stânga clasică. Eu am convingeri de stânga, dar nu mă simt solidar nici cu PSD-ul lui Șelin, nici cu partidul PSRM-ul lui Dodon și nici cu PCRM-ul lui, am vrut să zic al lui Lupu, că deja e al lui Voronin. Deci ei nu sunt normali, da? Vorbim acum nu de partide, de oameni care votează aceste partide, de electoratul lor. Toți sunt normali, toate ideile sunt normale. Normal e să fii diferit. Nu e nimic anormal pe lumea asta. Ideile legale. Da, ideile legale. Da, ideile care sunt ilegale tot sunt normale, că sunt firești omului. Sunt oameni care au și idei, comportament ilegal. Pentru asta există pedeapsă, dar nu poți să zici că e nenormal. Bine, să mulțumesc. Străiește. Dar pentru ce reclamă? Pentru blogul tău? Da.